Bună tuturor și bine ați venit pe canalul nostru! După cum am promis în videoul trecut, vă invităm cu noi în a doua parte a călătoriei noastre din America. Dacă nu ați văzut încă prima parte unde prezentam, printre altele, orașul Key West, Miami și Virginia Beach, puteți să o vedeți accesând linkul din descrierea acestui video. Astăzi vom vedea cele mai importante orașe de pe coasta de est a Americii și anume Washington, Philadelphia și New York. Orașul Washington este capitala Americii și este districtul federal al Statelor Unite. În 1790, Congresul a aprobat construcția unei capitale naționale pe râul Potomac, iar locul exact al construcției a fost ales de președintele George Washington. Orașul a fost proiectat în 1791 de Pierre Charles L'Enfant, un artist, profesor și inginer militar de origine franceză. Washington este o importantă capitală politică mondială și găzduiește 177 de ambasade străine, sediul global al Băncii Mondiale și sediul Fondului Monetar Internațional. Printre clădirile importante mai putem menționa Guvernul Federal, Curtea Supremă, mai multe departamente și agenții federale și multe monumente și muzee naționale. Cel mai vizitat parc din America este National Mall, care este supranumit și Curtea din fața Americii. În nordul acestui parc se află Casa Albă, rezidența oficială și biroul tuturor președinților Americii de după anul 1800. Primul președinte care a locuit în Casa Albă a fost John Adams. Construcția Casei Albe a durat 8 ani și are o suprafață de 5100 de metri pătrați. Inițial, Casa Albă s-a numit de fapt Casa sau Palatul Președintelui și abia în 1901 președintele Roosevelt i-a schimbat numele în Casa Albă. În estul parcului se află Capitoliul, sediul Congresului Statelor Unite, care reprezintă ramura legislativă a Guvernului Federal. În momentul construcției capitalei, Capitoliul a fost proiectat să fie în centrul orașului. Tot în National Mall se pot vedea mai multe memoriale, printre care și memorialul celui de-al doilea război mondial, monumentul Washington și memorialul Lincoln. În 1820, pe terenul aparținând Congresului, se construiește Grădina Botanică a Statelor Unite. Grădina este supervizată de către arhitectul Capitoliului și este cea mai veche grădină botanică din Statele Unite. Grădina botanică este deschisă tot timpul anului, iar intrarea este gratuită. În același parc, National Mall, am avut de-a face și cu niște veverițe năzdrăvane. Să nu credeți că sunt blânde ca și cele din Europa care îți mănâncă din mână, ci mai degrabă sunt agresive. Experiența noastră s-a sfârșit având nevoie de cremă cu antibiotic.
Vis-a-vis de National Mall găsiți și memorialul Albert Einstein. Printre muzeele vizitate de noi este Muzeul Bibliei și Muzeul Holocaustului. Aici am învățat că în România, dinainte războaielor mondiale, am avut una dintre cele mai mari populații de evrei din Europa, aproximativ 984.000. Țările cu cei mai mulți evrei au fost Polonia cu 3 milioane și Uniunea Sovietică cu 2,5 milioane. La finalul vizitei în Muzeul Holocaustului, următoarele cuvinte ne sunt lăsate drept povață. Numai ia seama asupra ta și veghează cu luarea minte asupra sufletului tău în toate zilele vieții tale, ca nu cumva să uiți lucrurile pe care ți le-au văzut ochii și să-ți iasă din inimă. Fă-le cunoscute copiilor tăi și copiilor tăi. Transportul în comun este bun, mai ales metroul. Dacă vă plimbați pe străzile din centru, veți fi surprinși și de unele pasaje cu mozaicuri. În Washington, ca în orice capitală, avem mult trafic. În zonele centrale am văzut oameni ai străzii și gunoaie pe străzi. În caz de accidente rutiere, vă puteți aștepta la așa ceva. Următoarea destinație a fost orașul Philadelphia, care a fost fondat în 1682 de către William Penn, un quaker englez susținător al libertății religioase. În Philadelphia puteți vedea și cea mai mare orgă cu tuburi din lume, încă funcțională, având 28.750 de tuburi și 464 de registre. Philadelphia a fost prima capitală a Statelor Unite, înainte ca Washington să devină capitală. Printre clădirile notabile se numără primăria orașului, iar vis-a-vis de primărie este templul masonic construit în 1811, Monetăria Statelor Unite, clădirea Bursei, Sinagoga Revoluției Americane, Muzeul Weizmann, Muzeul Național de Istorie Evreiască Americană, Sala Independenței, unde s-a adoptat Declarația de Independență a Statelor Unite, și Liberty Bell, un simbol al independenței care a fost construit în 1752 și cântărește 940 de kilograme. Pe clopot citim inscripția: Proclamați libertatea în toată țara tuturor locuitorilor. În ciuda clădirilor înalte și a obiectivelor turistice, și în centrul Filadelfiei am fost șocate să vedem oamenii ai străzii pe canalele din care ieșeau aburi. Iar dacă la noi copilandrii se plimbă cu țigări după urechi, acolo am văzut pentru prima dată adolescenți cu seringile cu droguri după urechi. Următoarea destinație și ultima a fost orașul New York. Încă de la intrarea în oraș am putut vedea unul dintre obiectivele turistice, și anume podul Brooklyn. Acest pod a fost construit în 1883 pe deasupra East River și unește cartierele Brooklyn și Manhattan. Este prevăzut cu benzi pentru mașini și un pod pentru pietoni. Pe pod putem trece pe sub cele două turnuri de suspensie construite în stil gotic. Dacă vreți să vizitați orașul fără să stați în trafic, metroul este cea mai bună variantă. Dacă luați metroul până în Manhattan, atunci când ieșiți de la metrou veți fi surprinși de înălțimea clădirilor. Aici puteți vedea centrul Rockefeller, unde de Crăciun se pune un brad imens, ca și cel din filmul Singura Casă. Îmi
În partea opusă Wall Street-ului, printre zgârie nori, puteți vedea Biserica Episcopală Sfânta Treime, construită în stil gotic și deschisă publicului din 1846. Are o capacitate de 652 de locuri și este prevăzută cu 23 de clopote, dintre care cel mai greu cântărește 1200 de kilograme. Parohia din această biserică este probabil cea mai bogată parohie din lume pentru că deține inclusiv 60.000 de metri pătrați în Manhattan, venitul net anual al parohiei fiind de 38 de milioane de dolari. În urma atentatului de la World Trade Center din 11 septembrie 2001, pe locul acestor scârienori a fost construit un memorial, 2 fântâni mărginite de o listă lungă de nume, oameni care și-au pierdut viața în urma atentatului. Statistica spune că 2753 de oameni au murit atunci. Lângă memorial puteți vizita și Muzeul Național 11 septembrie. Un lucru mai puțin mediatizat a fost faptul că un al 3-lea avion a fost prăbușit în clădirea Pentagonului, omorând 184 de persoane. Puteți vizita și acest memorial lângă clădirea Pentagonului. O parte palpitantă a vizitei noastre a fost călătoria cu elicopterul pe deasupra New Yorkului. Deși costisitoare, această experiență a fost extraordinară pentru noi. Pilotul a fost și ghidul nostru. Din elicopter se poate vedea printre altele și Statuia Libertății. Am surprins câteva momente impresionante survolând orașul. Aici se poate vedea și monumentul memorial de la World Trade Center.
De la terminalul de la gara centrală se poate lua și feribotul, fie pentru a traversa râul, fie pentru a ajunge pe insula cu statuia Libertății. Vă sfătuim să intrați direct în gară pentru a lua feribotul, pentru că în fața gării sunt multe persoane care încearcă să vă vândă bilete, dar nu vă lăsați păcăliți pentru că feribotul Staten Island este gratuit. Nu ai vizitat New Yorkul dacă nu ai văzut și Parcul Central, care s-ar putea să vă aducă aminte tot de filmul Singur acasă. Deși vremea a fost cam ploioasă, ne-am bucurat de o priveliște minunată. Acest parc se află în centrul New Yorkului și se întinde pe 3,4 km. Aici am putut vedea iarăși veverițe, dar și broscuțe testoase. În parc puteți vizita și castelul Belvedere, pe bună dreptate numit așa pentru că peisajul este absolut superb. Un ultim loc emblematic pe care l-am vizitat este Times Square, care se află tot în cartierul Manhattan și care este de fapt o intersecție imensă pietonală prevăzută cu foarte multe panouri publicitare digitale. Times Square este un simbol al orașului New York și un centru cultural și de divertisment. Se spune că Times Square este cel mai vizitat loc din lume, având anual 131 de milioane de vizitatori. Dacă cumva aveți întrebări în legătură cu călătoriile noastre, așteptăm comentariile voastre. Sperăm că v-a plăcut călătoria noastră pe coasta de est a Statelor Unite. Nu uitați să vă abonați pe canalul nostru, astfel veți primi o notificare atunci când vom posta un video nou. Vă mulțumim pentru vizionare, pe curând!